Hello, hello și bine ați venit pe un nou canal, adică vlog. Astăzi ne vom juca acest joculeț foarte tare, încât m-am mai jucat acum câteva zile. Am zis să facem un mini vloguleț, sau chiar foarte mare, să facem cu acest joculeț în care zice The Presentation Experience, adică prezentarea acestui server. Ok, și ne zice că e doar pentru 9 ani mai mult. Și avem aici niște pozicioare. Și uite aici să mai vedem în imagine că aici sunt foarte mulți elevi. Și avem această persoană care efectiv stă pe bancă. Ok. Și avem aici, ne apare aici efectiv description, adică descrierea. Hai să vedem ce scrie. Welcome to the funniest school roleplay game, adică bun venit la cel mai amuzant joc cu școală. Tu poți să prezinți o prezentare sau să întrerupi pe altcineva prezentarea. Spend your voice to do actions like crouch, fart, ce că poți să faci pârturi, a țipa, a rage, să faci party și alte mai multe. Adică tu efectiv, crezi că tu trebuie să o enervezi pe doamna profesoară și tu trebuie să faci aceste lucruri. Bă, exemplu, părțuri și de toate, nu știu, ceva care efectiv o enervează. Ce te întreabă dacă mai vrei să fie alte update-uri și să intrăm noi de la Minimal Games. Ok, hai să vedem ce se întâmplă. Ok, voi puteți să vă dați skip totuși. Hai să ne schimbăm un pic numele nostru. Deci nu o să fie, ăsta era userul meu. Da, noi să punem Bullied Pro. Așa. Și o să dăm pe butonașul de play. Uitați, asta este username-ul adevărat. Easy Cool, acesta este. Și aici ne arată o etichetă în care aici am descuiat pentru că m-am jucat și de ieri. Am primit parcă 4. Și dacă voi ați văzut, eu deocamdată sunt acum la nivelul 9. Adică și am doar 260 de... Da. Ok, hai să dăm pe Robux. Da, putem folosi doar gemuri. Totuși da, o să trebuiască foarte multe gemuri. Așa că hai să dăm pe memes, adică astea. Și o să facem cumva să o enervăm. It's drivable. Hai. Uitați, am enervat-o. Că te zice Easy Bully Pro Stop Now. Adică oprește-te. Ia caca. Captura espuma. Uite, iarăși a zis, oh my god, hai să zicem bombastic side-eye, criminal offense, uitați, chiar că s-a enervat foarte tare, uitați, chiar că s-a enervat. Emotional damage. Oh my god, uite de asta, uite, încă nu s-a enervat, a fost mai mult cu femeia, hai să dăm 5. Vă dau un secret, dacă dați pe 5, o să primiți 5 puncte. Ce ați auzit, da? Hai să... Și-am găsit ceva Powerful. Aici maxim doar la 5 la nivele. Și-am găsit să punem Fireworks. Uite, Easy Bullet, stop now! Oh my god, adică Easy Bullet Pro, oprește-te chiar acum. Bă, cred că e luăm rău. Easy Bullet Pro, how dare you throw a pencil here? Adică Easy Bullet Pro, cum îndrăgi
trebuie să arunci să arunci un pix. Știu că nu mai încurc așa. Facepalm, ia. Hai să punem aplauz. Ok, acum 5 puncte, uite cât am cheltuit de asta. Ok, hai să punem 5 ca să avem în total mai multe. Pe fiecare secundă o să primiți Ok, noi acum putem dormi, adică noi avem tot ce aici la basic, niște acțiuni în care sunt foarte ieftine, adică ok, zice că dacă, zice ca să verificăm tema, break, zice, easy, 2 plus 3, change, what are cars for? Driving, adică carul, adică mașina pentru conducător, adică dacă, zice că dacă ai făcut corect primești 20. Oh, ok, am 41, chiar că am făcut corect pentru că scria acolo că era easy. Adică scria tema și era easy, that's all. Ok, acum avem niște din astea. Uitați, Haideți. Why you bullying me? Zice că aici Benny trebuia să-l pici cine vrea să meargă la prezentare. Bă, Doamne, uitați la clasă. Aș vrea și eu face-ul ăla. Cred că știu, cred că se găsesc unde era și aia. Unde era? Aici, așa, ia să vedem, mega fart, mega launch, beatbox, shot the firework, poop, pași de test, adică bate, da, dar nu știu cu capul. Da, cred că asta pași de dex, probabil. Gata, eu știu ce voi zice la galben, aici de lângă, eu cred că plătește Go Crazy, da. Ăla. Bă, știu ăla cu Mamă, de unde am găsit aia? Bă. Ok, noi trebuie să ne facem de treaba noastră, totuși. Și aici avem niște gif-uri. Da. Zic că join a group. Ok, o să facem asta la final cu grupul, dar să vedem care ar fi grupul totuși. Hai să dăm și noi aici, aici pe tablă, dacă nu știați. Acolo trebuie să vorbim despre. Hai să zicem că școala efectiv este plictisită. Țara chiar este. The school is so boring. Cei care știu engleză știu ce înseamnă. Ok, și aici arată ceva în care tu efectiv donezi la aceștia. Adică probabil ăștia donat lui ăsta sau ceva. Bun, hai să vedem. I pick on. Nu m-a pus pe mine. În fine, bla bla teacher. Ia să zic, bla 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 și 3 puncte. The teacher, adică profesoara, este foarte plictisitoare. Vreau să vreau să mă duc vreau să mă duc acasă
Why you bullying me? Chiar acum. Am zis că asta vă zic toată asta. Bla, bla, bla. Profesoara este așa de plictisitoare, vreau să mă duc acasă chiar acum. Și voi aici puteți să mă întoarceți chiar și la bancă, uitați, adică puteți să vorbiți cu colegi. De eu n-am niciun coleg, uite măcar am fata asta. Uite, să put the confetti away. Emotional damage. Can I go home? Adică fata asta întreabă, pot să mă duc acasă? Going to Charlie. Ai, Charlie. Păi am să vă zic ceva foarte ciudat. Deci, la un om care era să adunăm, mă apărea aici 1.000.000, da! 1.000.000. Chiar că 1.000.000. Bă, nu? Ce? You are now the presenter. Oh, nu mai e fata. Ah, da, pentru că a ieșit. Sam, Stick, Charlie, Agnes. Shut up! Da, let's see. Say, why are two persons? Ok, n-am apucat, dar avem 78 de persoane. Ok, okay. One free Robux. Yeah! Aș vrea 22.000. Ce? What? Ori, că săracă. Ok, aici zice că e hard. Once guests do plans of the... Ok. Ah, ne-am terminat! Ce căcat! Aoleu. Vă zic ce... No. O să sparg calculatorul. Agri can do partials when you home, but not here. The first... Coca-Cola espuma. Yes. Ok. O să facem aici activități. Ok, și acum o să facem ceva super tare. Cringe. Pentru că am zis că este foarte căcat. În fine, hai să ducem la memes. La memes vom zice, oh my god. Oh my god. Sperăm să fie ceva mare. Bă, ești curioasă câte stele am? Eu am 21 și doamna profesoară efectiv mi-a dat 21 de stele, cică. Wow, 21. Dar nu sunt că asta. Eu am 21. Sit down, press what a bang! Nu se poate. Ah, a luat inversul. A luat-o invers. Pentru că era 16 minute, dar mă gândeam la asta. Ok. Hai să mai facem așa frumos. Adică, nu mai știu ce să facem în acest joculeț. Adică noi trebuie să așteptăm și să o enervăm efectiv pe doamna, să primim nivele doar. Adică, e super plictisitor, nu? Dar stați liniștit. După acest videoclip mai face încă unul. Boom! I don't care, let's go home now. Adică nu-mi pasă, vreau să mă duc acasă, chiar acum. I think we shouldn't kill her. Oh, avem unul din ăsta.
E Sleeping Beauty. Fix ăla! Și nu are ce să faci. Ok, class, present. Chiu. Apăsă ia și cineva mic. Bă, asta mă lansează mult. Bă, uitați-vă și voi la femeia aia. Uitați-vă și voi la femeia asta. Cum dansează tot. Stai să zic, oh, după că te-ai ieșit. Nu, lăsați-mă să mă duc și eu. Uite, cica nu știe. Say something. Zic că zic ceva. Asta e ceva. Asta vorbește într-un oameni rusă, adică. Ok, asta dăm 5 ca să primim și noi încă punctișoare. Deci că earn așa și primești. Femeia asta se uită la prostia aia. The Rocket Cookies Strangers is... Adică 22, băi! Ok, class, who wants to present? Stop that dangerous. Hai să zicem me. Easy Bull Not e... nu mă mai lasă! Sleeping Beauty? Die. Adică, thank you. Die înseamnă thank you, dacă nu știați. Tu de la thank și după aia eu de la paintbrush. Bă, eu nu vreau să știu ce să explic. Totuși. Așa că o să folosesc un mic mini translate. Totuși. Deci... Ok, am început altcineva să danseze de ca proasta. De nu mai pot, Doamne Sfinte Dumnezeule. Ok, deci efectiv i-am pus pe o tabletă de-a mea, care efectiv acum caut pe Google. Pentru că știți, eu știu doar unele exact cuvinte de la engleză. Adică știu un pic, dar nici foarte mult. Și dacă caut translate. Așa, vă dați with, adică engleză română, dar nu vreau asta. Vreau puțin română engleză. Bun, acum, oh my god. Băi, efectiv n-am nicio putere. Dar, însă, voi zice așa. Doamna, mă lăsați pe mine. Ok, și dacă vă zice ceva, eu acum atunci o voi scrie foarte repede. Vă zice că din păcate nu știu ce să zic. După aia voi zice apparently I don't know what to say. Sau cred că știu ceva. Nu mă întrebați de ce vorbesc singură. Nu mă întrebați de ce vorbesc singură, dar pur și simplu acum translate, adică fac ceva prin translate. Dar să scriu. Adică, or I think I know something. Vă zic chiar acum. Ok, îmi țin aici și acum ne facem de treabă. Bă, doamna profesoră, hai să zicem. Bă, doamna profesoră, de ce nu mă lăsați pe dumneavoastră pe mine să mă duc la toaletă, că de m-am pe și aici? I hope the teacher understands how bad she is. No, God, please, no, why are you running? No, Stu, Macarena dance and whatever they made. Emotional damage. Ok, s-ai enervat? Nu, văd că nu. Hai, mă! M-am prins! Cred că doamna dă la total ce-am dat noi. Probabil. Adică atunci când a primit 21, probabil oameni în total au făcut 21. That's correct, era. Bă, n-are nicio logică!
Voi știați că apa este efectiv incoloră. Nu are nicio culoare. Cum adică să fie albastru? Incoloră! Doamna profesor, hai să zic. Doamna profesoară, mă lăsați un pic să merg... Nu vă supărați, mă lăsați un pic să merg... Da, vorbesc eu aici. Da, bună ziua. Vorbim. Asta a fost super fraza mea. Ok. Nu te mai vreau și eu. Ok. Ia, ce zice acolo? Ia să vedem ce scrie. Bă, dar nu mă duc la textul ăla. How much water you should drink per day? Adică zice câte milimetri, să zicem, de apă poți bea pe zi. Bă, de ce copii au un milimetru dacă nu știu? Parcă, nu știu prea bun ca la doctor. Eu sunt doar. Și adulții parcă 2 milimetri. Nu știu. Scrieți-vă în comentarii dacă a fost adevărat sau fals. Și apropo, vă dau în descriere username-ul și vă accept și că posibil facem un videoclip live în care efectiv voi intrați pe mine și începem. Can I go home please? Start crying. Green. Bela. Mă, dar n-am fost atent la answer ăsta. Ok, mi-am pregătit chat-ul, dacă o să mai fie nevoie. Vă zice iarăși bla. Helicopter! Oh my god! Oh my god, mai durează mult? Friendly miss. Și să vorbească, so we can go home. Ok. Trebuia să vorbească, cred că despre... Cred că trebuia să vorbească despre feminine. Parcă așa. Sigma stop there. Adică vorbește. Orprește. Welcome to the body of John Elway. Sigma stop now. Ok, class, thank you. Oh, nu iarăși temă, de te rog să nu fie grea. Easy. Who must have 3 arms? Corrupt teachers grassing. Black. Water freezes below 0 degrees Celsius. Water freezes below 0 degrees Celsius. Parcă... Bine, bă, nu știu că asta cu 0. Ok, avem 100. Noi avem 200. Ok, dar vreau să intru și eu la tablet, te rog frumos, mama. Te rog, doamna profesoră, mă lasă și pe mine. A zis nu. The first, ok, hai să vedem. Yay! Okay. I don't know what I can say. I think so. Yeah. Okay. Ok, vreau să zic și Don. Ok, vreau să fie cea tare. Vreau să întrec pe 92, uite, cred, bro. Deci era 52. 15, nu sunt cine Bella, dar nu sunt sigură că eu abonat-o.
Deci cam acesta a fost videoclipul pe azi și vă dau un mini anunț. Vă dau în descriere username-ul pentru Roblox și cu desigur vă face încă un alt videoclip astăzi. Pa, pa!